Liderii pieței imobiliare s-au reunit la București în cadrul Red Global Awards, gală dedicată excelenței în dezvoltarea proiectelor rezidențiale și comerciale. Evenimentul organizat de Forbes România a premiat companiile și proiectele care au marcat evoluția sectorului în ultimul an. Considerate de mulți drept Oscarurile industriei imobiliare, premiile Red Global Awards au ajuns și la București. Într-o seară dedicată excelenței și inovației, cei mai importanți dezvoltatori de pe piața din România și Statele Unite au fost premiați pentru proiectele care schimbă fața marilor orașe. The biggest developers in America are here to receive their awards. The jury decides who receives their awards. We have hundreds of nominations to choose from. Not many people knows about Romania. I think after this event it will be much easier for them to see it. La gala din acest an, organizată în premieră la București, au fost acordate premii pentru cele mai importante segmente ale pieței imobiliare, de la proiecte rezidențiale, clădiri de birouri, dezvoltări industriale și logistice, până la centre comerciale. Spre deosebire de piețele mature așezate, la noi încă este loc de creștere, încă suntem pentru ei un fel de Eldorado, nu numai în ceea ce privește real estate-ul, deși acesta e subiectul nostru astăzi, dar și în multe alte domenii. Și Forbes România va continua să promoveze și să consolideze cât de mult se poate relațiile dintre români și americani. Aș da pieței românești de real estate premiul pentru reziliență, pentru că nu știu cum oamenii aceștia reușesc să facă în continuare business, să crească, să ofere joburi, să plătească taxe și să susțină o mare parte din creșterea României care vine din sectorul imobiliar. Piața imobiliară din România este privită tot mai des ca una dintre cele mai dinamice din regiune, cu un potențial important de creștere pe termen mediu și lung. America este o țară enormă, unde businessmenii fac din milioane, bilioane, dar la un cost foarte, foarte mare, care face businessul din ce în ce mai dificil. România este o țară unde avem un cost redus, avem taxe favorabile și avem niște oameni foarte talentați. Prezența investitorilor americani la eveniment a confirmat interesul tot mai mare pentru piața locală și regională. I think the Romanian real estate market presents an exciting opportunity for us. As far as the United States is concerned, it's somewhat of an untapped market, and we're excited by the potential that we see here. Gala de la București a adus în prim plan perspectivele de viitor ale unui sector care continuă să joace un rol esențial în dezvoltarea economică și urbană a României.